Vă mulțumesc că sunteți aici alături de noi să împărtășim bucuria de a le avea pe Camelia Cavadia prima dată la Autograf România și pe Corina Ozon a doua oară la Autograf România. Sper eu că felul în care vor decurge discuțiile dintre noi și felul în care vă veți exprima voi interesul va fi foarte atractiv și vom reuși să avem o seară minunată împreună, să ne aducem aminte când plouă sau când ninge. Ok? Pardon, micile interjecții neromânești să-mi fie acceptate, vă rog. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc încă o dată că suntem împreună. Mă bucur să vă văd și încep să vă prezint pe invitatele noastre. Voi începe cum se cade și cum Corina este de acord cu Camelia, pentru că este pentru prima dată la noi și vă voi spune pe scurt biografia ei artistică. Doamne, ce bucurie îmi faceți! De câte ori văd că intră cineva, sunt super bucuroasă. Dacă nu sunt scaune în spate, aducem imediat. Deci, Camelia Cavadia s-a născut în mai 1969 la București, a absolvit Liceul de Filologie, Istorie Zoia Cosmodemianskaya. Cei care au balet în vecinătate ar putea fi revoltați de mine că nu știu, revoltați că nu știu să pronunț dintr-una așa neîmpiedicat cuvântul Cosmodemianskaya. Dar a trecut. Acum e Școala Centrală de Fete, de ce mai ușor? Oh, super! Și este licențiată în filozofie și jurnalism. Are un background de 22 de ani în televiziune, ProTV și Antena 1, iar din 2017 este cofondator al agenției de comunicare Fabrica de PR. A debutat în literatură în anul 2015 la Editura 3 cu romanul Vina. Roman cu care va participa în anul următor, 2016, la Festival du Premier Roman Chambéry în Franța. În 2016, tot la Editura 3, a apărut romanul Măștile Fricii, iar în 2018, la aceeași Editură 3, ea este scriitor al Editurii 3, trebuie să spunem asta, a publicat romanul Purgatoriul Îngerilor, un document emoționant al unei lumi a copiilor dispăruți, după cum l-a numit scriitorul Radu Vancu. Acestea sunt așa, iar pentru că era pe spatele paginii, închei cu anul 2022, în care a apărut volumul de proză scurtă, Sufletul Lumii. Este primul volum de proză scurtă al Cameliei, dar despre asta vom discuta atunci când discutăm despre cărți. Acum vă fac doar un briefing legat de activitatea ei artistică și am și încheiat. După mine am să dau fiecăreia dintre ele cuvântul să mă completeze în biografie, pentru că poate eu nu am spus lucruri care meritau spuse și ele le vor spune. Deci, Camelia, vei urma după ce o prezint
și mai scurt pe Corina, deși lista cărților Corinei ar fi mai lungă, chiar mult mai lungă, dar noi o cunoaștem mai bine pe Corina, așa că voi sintetiza în câteva fraze. Și anume, vă voi reaminti că timișoreanca mea și a noastră a fost preluată de bucureșteni și ținută acolo până astăzi. Noi din când în când o invităm și în alte părți ale lumii. Ea a debutat în 2014 cu romanul Zilele amanților, un roman cu care a spart piața românească de literatură și datorită căruia editura Herbene i-a propus să scrie o serie. Astfel au apărut într-o serie 6 volume pe care au denumit-o Amanții și această serie de romane Amanții a apărut în perioada 2014-2021. În 2016, Corina Ozon a publicat volumul de proză scurtă Până când mă voi vindeca de tine și tot în 2016 a publicat romanul Tentații. În 2017 a apărut volumul Despre iubire cu instrucțiuni de folosință. În 2018, tot la Herg Bennett, pentru că ea a fost scriitor Herg Bennett, iar de curând a devenit scriitor Troica și editurii Troica și Camelia. Deci în 2018 a publicat Codul lui Zoran, Zoran, iar în 2019 Dincolo de furtună. În 2022 a publicat la Editura Național volumul de proză scurtă Povești scrise în palmă. Despre Corina atât am scris, pentru că, așa cum v-am spus, fiecare din ele va trebui să mă completeze pe mine în legătură cu biografia. La Corina special nu am pomenit nimic de proaspăt încheiatul doctorat, fiindcă am să o rog pe ea să ne spună, să vă spună vouă, pentru că e mai interesant să vă spună ei. Te rog, Camelia, să mă completezi în biografia ta. În primul rând, cred că ai spus mai multe decât aș fi putut eu spune, pentru că le-aș fi enumerat așa una după alta mai ușurel. N-aș putea să spun decât că poate mă prezint împreună cu Corina, care mi se pare că drumurile noastre s-au unit într-un mod foarte, foarte frumos, pentru că pe lângă faptul că suntem acum scriitoare, dar am avut și un background cât se poate de asemănător și cred că nu întâmplător drumurile noastre s-au unit de data asta. Ca și ea, așa cum ai spus și tu, amândouă am lucrat în televiziune, respectiv ea în presa scrisă. Amândouă ne-am apucat de scris în jur de 2014, ea 2015 eu. Doar că, nu știu, Corina m-a întrecut că a scris mult, mult mai repede decât mine, ceea ce înseamnă că trebuie să trag tare să o ajung din urmă. Dar nu cred că am nicio șansă, mai ales că ea, uite, urmează să mai scoată acum încă un roman. Pot să vă spun doar că lucrez și eu la o nouă carte, care sper să fie gata la sfârșitul acestui an. Dar mă bucură foarte mult prezentarea ta, Floria, însă cred că se vorbește despre noi, dar ar trebui să vorbim noi puțin și despre tine, așa că vă rog să-mi îngăduiți 2 cuvinte să spun despre Floria. Ce surpriză! Pentru că
Mie mi se pare că rolul ei în aceste întâlniri și faptul că noi suntem aici, îi se datorează în primul rând inimii și sufletului ei atât de generos, pentru că vă spun cu toată sinceritatea, nu știu câți oameni cunosc eu personal care să fie atât de realmente generoși și de dornici și capabili să împartă din timpul și din energia lor pentru niște scriitoare de pe urma cărora, nu știu cum să spun, nu câștigă decât bucuria de a vă avea pe dumneavoastră alături și pe noi. Mulțumesc din suflet, mulțumesc din suflet, e destul și bucuria asta nu numai că mă îngrașă, dar îmi încarcă sufletul și mi-e destul, mulțumesc din suflet. Deci eu nu știu ce aș putea să spun despre mine, dacă și în general nu-mi place să vorbim de întrebat așa despre mine, dacă veți vrea să mă întrebați ceva anume, răspund cu cea mai mare plăcere, cu cea mai mare bucurie. Și m-am reușit de nu mai pot, o să-i dau cuvântul Corinei moderator, eu îi dau cuvântul. Mulțumesc, l-am dat eu mai repede. Da, eu, Camelia, Ca să nu mai fiu atât de îmi cer scuze, Camelia este atât de rușinoasă încât eu uit că nu trebuie să glumesc prea des. Așa că... Și să știți că aici n-am nicio problemă, așa sunt eu, așa mă fac vișinie, deci sunt sănătoasă. Mulțumesc la un moment dat, la un eveniment, mi-a zis cineva că să cheme salvarea. Și a zis că nu, că așa sunt eu. Deci sunt în regulă. Super, mulțumesc din suflet, mulțumesc și pentru această surpriză. Și acum, ca să depășim momentul emoțional sau să-l continuăm cu emoțiile pe care ne le produce Corina. Te rog, Corina. Eu îți mulțumesc, Floria, că prelungirea ceea ce a spus Camelia, sigur, tu ești principalul motor și vreau să mulțumesc celor care sunt prezenți pentru că într-o zi de sâmbătă, când puteau să facă orice altceva mai bun pe o vreme atât de rară în Londra în acest sezon, au ales să vină alături de noi. Și pentru noi este un efort, dar este o mare plăcere și pentru că Floria a amintit că eu am mers în foarte multe țări deja cu cărțile, inclusiv în Statele Unite ale Americii și în Canada. Toate aceste evenimente au fost posibile prin conexiunile umane extraordinare care se leagă prin cărți. Oameni ca Floria există și în alte țări și este un miracol că se întâmplă pentru că este foarte greu să organizezi un eveniment fiind în țara la tine, dar rămite în străinătate. Pentru că e vorba de spațiu, e vorba de tehnică, e vorba de multe alte logistici și dar ceea ce mă încântă de fiecare dată când merg este bineînțeles că vine lume, îmi revăd prieteni pentru că uneori am mers și de 2 ori la Londra, mă aflu pentru a 3-a oară cu cărțile și revăd deja fețe familiare și prieteni. Am o prietenă din Timișoara, chiar a venit la fiica ei, este o coincidență fericită, dar referitor la Camelia, ce pot să vă spun este că eu am suspectat-o că e o strategie de-a ei. I-am și spus pentru că avea momente în Germania, în Germania a dat și lacrimile și a spus să nu mai spun niciodată așa ceva. Pentru că să opresc, să o fac să creadă că este o ființă extraordinară și nu are niciun motiv să fie emoționată pentru că este nu numai o prietenă, un om bun, dar este o scriitoare foarte talentată și o vorbitoare foarte bună. Dar era vorba că ne spui despre tine, despre doctorat. Știu că e emoționată și informații despre mine se găsesc foarte mult pe Google. Eu am și un site corinaozon.com, nu vreau să răpesc foarte mult din timpul acestei serii, vorbind despre datele biografice care sunt foarte accesibile. Pentru că Floria tot spune de doctorat, este o realizare, sigur, un proiect personal. Singurul lucru foarte interesant și tangențial cu voi este că o cercetare care vizează scriitorii, activitatea lor în mediul online pe timpul pandemiei. Este o cercetare care în România nu s-a mai realizat.
scriitori români. Și, într-adevăr, a fost o muncă de 5 ani, fiindcă, uitați, am o prietenă martoră și ne-a spus de pomană, ea știe munca mea și cazna pe care am dus-o și aștept să fie publicată și în limba franceză cartea, pentru că am fost în cotutelă cu Universitatea din Montpellier și în România. Chiar sper la editura 3 că e scort și cărți științifice, iar despre mine vă pot spune că am în prezent publicate 12 cărți. Față de Camelia, sigur am un avans, pentru că a fost acea serie foarte simpatică, Amanții. Nu vă ascund că e deja cerut volumul 7. Eu consider că este o performanță într-o societate unde se spune că nu se citește atât de mult precum în alte state, unde nu se cumpără atâtea cărți pentru că oamenii nu au atâtea posibilități financiare și mereu au între a fuma și a citi o carte, de exemplu. Și Câțiva cred că este s-au alegerea sensibilizat. fiecăruia, dar această serie a fost cumva, de ce vreau să spun că zicea Camelia că ea are mai puțină, nu e o concurență. Ei, Când era scrie o o glumă. serie, ești deja familiară cu povestea, cu personajele și ea curge. Deci cumva aduc un argument de ce nu că aș fi din asta, un scrib care toată ziua va face asta și nu mai doarme, nu nimic. Vreau să mai completez un singur lucru, de fapt două foarte scurte. Până când mă voi vindeca de tine, volumul de care ai amintit tu, Flora, în 2016, a fost lansat la Londra, când eu am fost prima oară într-o formulă tot invitată de tine la Wembley Library, așa s-a întâmplat și am o amintire extraordinară. Iar volumul acesta, Povești scrise în palmă, a apărut recent, cel mai nou, că nu e ultimul, în octombrie 2022. Este prima mea tentativă de a cocheta cu fantasticul. Sunt elemente fantastice, unele chiar trăite de mine, nu trăite, mult spus, percepute, pentru că noi putem percepe niște lucruri ca fiind fantastice și peste ani le găsim o explicație. Vorbim despre asta. Vorbim, asta am vrut să carte, punctez, da. doar că așa elemente de noutate. Atât am avut de spus. Mulțumesc frumos și mulțumim și vouă. În desfășurarea lucrurilor, eu am gândit un dialog încrucișat, vorba vine dialog, dar așa l-am intitulat eu, între mine și cele două scriitoare. Îmi doresc să rămânem, de fapt, să fie și sala foarte activă și dacă pe subiectul respectiv vreți să puneți întrebări, să comasăm timpul în care ziceam că îl alocăm sălii cu întrebări foarte bine precizate. Acum întreabă sala pe scriitoare. Nu, dacă pe măsură ce discutăm despre cărți și felul în care v-am propus eu și lor și vouă să discutăm despre cărțile lor, vă atrage, intrați în dialog. Bine? Și întrebați la momentul respectiv. Ca să putem face același lucru cu toții și să fim implicați în același timp. Eu am vrut, pentru că nu este ușor să ții balanța atunci când vorbești despre două scriitoare în același timp, mi-am propus și vă propun tuturor să discutăm, să lansez tematic un dialog. De exemplu, aș vrea să începem cu tema, am și notat aici, felul în care se decurgă dialogul nostru este temele de abordare scriitoricească, modalitățile
și mesajele pe care au vrut să ni le transmită scriitorul prin cartea respectivă. Și prima temă la care m-am gândit și pe care vă propun ca discuție este trauma provocată de decăderea persoanei, fie decăderea socială, fie decăderea individuală, iar cu Camelia aș vrea să discutăm cu precădere legat de drama copiilor care abuzați, abandonați sau răpiți pentru a fi exploatați, care întâmplări care cu care societatea românească, din păcate, și nu numai, multe societăți se confruntă, iar Camelia Cavadia a scris cartea Purgatoriul Îngerilor, având acest subiect legat de copiii neiubiți și părăsiți și abandonați sau copiii dispăruți prin răpire, nu rătăciți, ci răpiți, cu scop, interlop, și acest roman sfâșietor, în el despre asta se vorbește, despre un copil răpit care a fost dus într-un grup de exploatare a copiilor și găsim, cartea este foarte interesant structurată, ne va povesti Camelia un pic despre asta. Copilul dintr-o familie foarte respectabilă și foarte solidă din punct de vedere social, și ea ca structură familială și relație între membrii familiei, o familie iubitoare, vreau să spun. Acest copil este răpit în jurul vârstei de 10 ani și familia disperată îl caută, deci sunt mai multe planuri ale cărții, disperarea familiei care încearcă să-și găsească copilul și copilul, disperarea copilului răpit și pus să trăiască într-o lume pe care nu și-o imagina că există, dar pe care cartea asta ne-o dezvăluie înfiorător de exact. Și este ce vă spun eu despre carte. Acum am să rog pe Camelia să ne spună câteva vorbe despre ea. E o carte cutremurătoare, într-adevăr. Într-adevăr, când m-am apucat de această carte, nici nu mi-am imaginat că de fapt o voi scrie atât de greu și că o voi scrie la mult mai mult timp distanță față de momentul la care m-am apucat de documentare. Pentru că am mai povestit lucrul acesta eu, de fapt, când am scris Vina, am vrut să scriu o carte despre vina unui părinte căruia îi se răpește copilul și care poartă toată viața această vină pe umeri. A ieșit cu totul și cu totul altă carte, însă subiectul copiilor dispăruți pe mine m-a urmărit. Și atunci am încercat m-am apucat să mă documentez foarte mult pe tema asta. Doar că între timp am aflat atât de multe povești cutremurătoare. Am fost inclusiv în secțiile de poliție la urmăriri, unde am făcut rost de dosare cu copii dispăruți. Am intrat pe toate site-urile din România și din lume, pentru că această carte nu este doar despre copiii dispăruți din România, deși există la sfârșit statistici despre toată baza de date existentă în momentul ăsta la poliția din România. Dar este vorba despre copii dispăruți din întreaga lume. Sunt acolo statistici la finalul cărții
absolut cutremurătoare, cu sute de mii de copii care dispar anual din întreaga lume. Sute de mii de copii, dar sute de mii, însemnând 500 de mii, 400 de mii, nu sunt, 10.000 sau 100 de copii. Sunt sute de mii de copii care dispar anual în întreaga lume, copii care nu mai sunt găsiți niciodată, cărora li se pierde urma și care ajung într-un malaxor din care nu mai ies niciodată. Aflând atât de multe informații cu care efectiv nu știam ce să fac, nu știam cum să le structurez, pentru că erau extrem de multe și mi se păreau toate importante de pus în carte, atunci când m-am apucat să scriu această carte, mi-am dat seama că încă nu sunt pregătită pentru subiect. Așa, între timp a luat naștere Măștile fricii. Doar că după ce am scris și această carte pe care efectiv am scos-o din mine foarte, foarte ușor, era ca și când ea ar fi existat de mult înăuntrul meu și a așteptat să fie scrisă, am simțit că nu am cum să abandonez subiectul copiilor dispăruți. Între timp, toate informațiile pe care le aflasem se așezaseră, se sedimentaseră cumva. Și a treia oară a fost cumva cu succes, pentru că am simțit că știu ce să fac cu toate poveștile pe care le aflasem. Mai mult decât atât, mi se limpezise cumva și faptul că și structura cărții, în sensul în care era important să nu scriu doar din perspectiva, a părinților, a celor care își pierd copilul, ci să o scriu din perspectiva copilului însuși. Pentru asta aveam nevoie de o voce foarte credibilă, o voce adevărată, o voce autentică. Și vă spun cu sinceritate că aici a trebuit să lucrez foarte mult, pentru că nu poți să scrii o carte prin perspectiva unui copil și tu să nu fii credibil, să nu reușești să-i creezi o voce care să nu sune fals. Să o întreb pe Camelia până la urmă, de ce a ales acest subiect? Că nu te... E o întrebare, da. Acela de scriitor care zice, ia să văd care a scris un subiect, care să se caute și uite, l-aleg pe ăla. Cred că totuși ceva a rezonat în tine și te-a dus să faci munca asta până la capăt și să o așezi într-o formulă literară. Cred că și asta trebuie spus, nu doar jurnalistic. Deci pașii jurnaliștii sunt ușor de... Deci exact aici mi-a fost... ancheta, într-adevăr, jurnalistică și documentarea a fost cel mai ușor pas. Greu este în momentul în care nu vrei să transformi o astfel de carte într-o aglomerare de reportaje, de documente pe care să le rafinezi puțin, dar pe care să, care să urmeze cumva adevărul faptic, ci să o lași să fie un roman. Vă spun cu toată sinceritatea că la un moment dat aveam numărul de telefon al unei doamne care își pierduse astfel copilul. Am fost ferm convinsă, am stat zile în șir cu numărul dânsei în mână și mă gândeam că dacă o voi suna, nu voi mai fi după aceea capabilă să scriu povestea generală sau povestea așa cum mi-am imaginat-o eu, ci o voi transforma în povestea personală a acelei mame. Am stat foarte departe de acea poveste, am luat povești din frânturi din poveștile pe care le știam. Ce vreau să spun este că, într-adevăr, cartea asta o mamă o citește mult mai greu și un părinte o citește mult mai greu decât ar citi-o un om care nu are copii. Amalia Inache, de exemplu, îmi spunea că ea a citit cartea uitându-se în permanență la fiica ei să vadă că e bine în pat, e cu ea în casă. Ce m-a determinat pe mine să scriu această carte, Alice? Asta cred că n-am spus nimănui, dar eu am o teamă foarte mare, acum mare fiind, de a nu mă pierde. Și de a nu mă pierde, cum să spun, iremediabil. Soțului meu îi spun tot timpul, asta n-am mai spus-o nimănui, dacă cumva se întâmplă ceva cu mine, să mă cauți.
te rog eu din suflet să mă cauți, să știu că eu o să stau, că oriunde aș fi mă cauți. Nu am spus nici mamei mele, nu știu de ce am această frică. Pe de altă parte, la mine în intersecție, există acolo, sau exista, acum nu mai e, era un grup de țigănuși, de copilași de mai diverse vârste, care spălau mașinile și ștergeau parbrizele, de fapt. Mulți dintre ei au renunțat la a mai spăla parbrizele, pur și simplu stăteau să cerșească. Erau foarte simpatici și recunosc că eu îi vedeam deseori de la balcon și de multe ori le mai dădeam bănuți. Deși toată lumea mă certa, nu le mai da bani, că de-aia cerșesc, că de-aia le mai dădeam. Odată mi s-a întâmplat ceva, le-am dat niște bănuți, iar foarte, foarte repede și eu și copiii am fost înconjurată de niște oameni mari care practic îi dețineau pe acești copii, cărora le-au luat imediat banii și tot ce aveau. Și pe mulți dintre ei seara îi vedeam cum pleacă în șuturi, bătuți sau, cum să spun, împinși, forțați spre casele, spre ce-or fi plecat ei. Cert este că întotdeauna m-am gândit ce-o fi în viețile acelor copii după ce pleacă de acolo. Și unde or trăi și cum or trăi și dacă mulți dintre ei, unii da, păreau mai închiși la culoare, poate că erau, nu știu, niște copilași adunați de pe stradă, alții erau, puteau fi copiii cuiva și îmi dau seama că eu niciodată nu m-am dus acolo să-i întreb pe ei nimic. Mi-a fost și frică, recunosc. Iar mai este o poveste în carte care mi-a fost povestită de... chiar e o personalitate care nu mai este în viață, dar era o doamnă extraordinar de și cunoscută, dar și foarte, foarte renumită pentru bunătatea ei, care a povestit la un moment dat într-un cadru intim cum odată mergea cu mașina și a văzut un grup de copilași care cerșeau. A coborât din mașină și s-a dus a vrut să le dea niște bănuți. Le-a dat câțiva bănuți, după care copiii au înconjurat-o și au început să tragă de ea și au smuls cerceii din urechi. Și doamna aceea a zis că ea în viața ei nu s-a simțit atât de îngrozită cum s-a simțit în mijlocul acelei cete de copii, care devenise ca o haită. Copiii au plecat în cele din urmă, dar scena asta mi-a rămas în minte și am pus-o și în carte, pentru că acești copii, la un moment dat, trăind viețile pe care le trăiesc, oricât de mult ai vrea să-i ajuți, nu știu, cred că într-un moment sunt atât de abrutizați de ceea ce trăiesc. Sunt copii născuți din homeless, ca să facem Exact. legătura. Exact. Da. Deci nu sunt Mă copii gândeam răpiți, că, sunt copii abandonați de cei oameni ai străzii. De aceea au și acest comportament, Da. că așa s-au născut în acest mediu. Nu sunt răpiți din familii educate. Eu de multe ori m-am întrebat de ce am scris cartea asta, ce am vrut să arăt cu ea, ce aș fi putut să fac. Și când am fost și la TED și am avut un discurs pe tema asta, mă gândeam oare ce e de făcut, că știu că sunt de fapt foarte multe asociații care ajută copiii, sunt cei care încearcă să-i ajute pe copiii străzii, să-i integreze, dar copiii, da. de mult se poate face asta și până unde? Ăsta ar fi mesajul pe care ai vrut tu să-l atingi. Pe de altă parte, în cartea asta, chiar dacă tu ai prezentat-o foarte dramatic așa, să știi că foarte mulți cei care au citit-o mi-au zis că au citit-o, se așteptau să găsească acolo numai întuneric și
groază și multe lucruri greu de citit și Nu, e o de carte dus. în care poți Doar să vezi că- ficțiunea, fără discuție. doar Da. că cred că găsești acolo și foarte multă speranță, multă lumină într-un loc în care nu te-ai aștepta să existe și foarte multă bunătate și cred că speranța asta este lucrul Bunătatea cu care mi-aș dori scriitorului să rămână. și acum chiar mă refer la bunătatea scriitorului pentru că Camelia Cavadia crede că nu deliberat am prezentat eu dramatismul din carte. Ba da, pentru că în felul ăsta pot să fac trimitere la cartea Corinei, care și mă gândesc și mă refer la Codul lui Zoran, care tratează același subiect al decăderii umane, de data asta în lumea adultă. Și este în Cartea Corinei adultul despre care se vorbește, nu este adultul din purgatoriul îngerilor, nu este adultul care a trăit în zona asta și ca și copil și s-a format în felul acela din Codul lui Zoran ca adult. Nu, este un adult decăzut în vremea adulției, ca să zic așa, din motive pe care numai societatea și psihologii le pot explica, familia și anturajul lui nici el însuși nu și le poate explica, cu atât mai puțin cititorul. Acum cititorul are șansa să afle gândurile Corinei Ozon, care a scris cartea, și acum o rog pe Corina să ne spună exact cum Camelia ne-a prezentat o imagine a societății decăzute tratate în romanul ei, în romanul tău. Acest roman, Codul lui Zoran, are ca subiect oamenii străzii, de aceea am spus că există o legătură, iată, încă una... Exact, între voi scriitoarele. Da. Și culmea că am scris-o în același timp, dacă nu mă înșel. Și n-am știut deci niciuna. în 2016. A avut un subiect real, o poveste reală, este un verișor de-ai mei care a fost inginer, căsătorit cu familie și a ajuns om al străzii, așa cum știm noi pe un om al străzii. Realitatea la sfârșit a fost găsit de familie în cimitirul acela neidentificaților și pe mine m-a impactat foarte mult povestea aceasta, pentru că eu știam de când eram mică și știam pe el când era student și ce potențial avea. De exemplu, dacă sunteți bucureșteni, el a fost șeful de șantier al Pieții Unirii, deci el a coordonat toate acele lucrări, a translatat imobile, s-a ocupat, era un om inteligent, cu carte și așa mai departe. După, în perioada de tranziție, care a fost cea mai urâtă pentru noi, românii, el a suferit câteva șocuri pentru că a fost disponibilizat și efectiv nu și-a mai găsit locul. Deci a fost probabil și un inadaptat. Eu nu vreau acum să fac o caracterizare psihologică, pentru că nu sunt un psiholog. M-am rezumat să scriu această poveste, așa cum v-a spus deja Camelia, cărțile acestea nu se scriu în orice moment și trebuie să ai o anume stare să poți să scrii. Eu am început să scriu cartea la un moment dat, povestea, și am întrerupt ca să mă ocup de altele pentru că nu puteam să o continui. M-a murit tatăl, când mi-am pierdut tatăl, pe fondul acelei stări de după, ca o terapie, am putut să cad în aceste adâncuri în care acest om a căzut și el și ca să scriu povestea. Țin minte că am o mare bucurie că un critic literar foarte cunoscut, Alex Ștefănescu, după ce a citit cartea, mi-a spus: Corina, dar tu de unde ai știut și de unde știi cum vorbesc acei oameni? Pentru că efectiv m-a introdus într-un univers și un limbaj așa cum
Iată, meseria mea de jurnalist de investigații, că doamna Alice Năstase Buciuț a amintit, este foarte importantă. Meseria aceasta de a observa, de fapt, pentru că nu toată lumea, sunt mulți ziariști, dar nu toți observă. Nu toți reușesc să nu treacă pe lângă acel aparent banal și să scormonească, să sape mai adânc, așa e ca un fel de arheolog din acesta care sapă și sapă până de acea lumină a poveștii, care nu este lumina spirituală așa cum o cunoaștem noi, e o altfel de lumină, acea a adevărului. Oamenii au nevoie de scritură realistică, după părerea mea, nu de fantasme și proiecții și, știu eu, idealuri, așa cum am fost învățați de basme și de filmele romantice despre relațiile acelea roz. Nici vorbă. Când am crescut ne-am dat seama că am fost mințiți și ne-am pierdut atâta timp și am și ales greșit, poate unii dintre noi câteodată, sub influența În felul ăsta mă oblig să trec la al doilea subiect. Da, stai puțin că n-am terminat. Păi, termină ideea cu codul lui Zoran ca să trecem la marele subiect, al doilea al dialogului nostru. Asta am vrut să vă spun, că am avut nevoie de această stare pe care, iată, din păcate, am dobândit-o și am reușit să scriu cu romanul în 2018 a apărut Codul lui Zoran. Sigur, personajul sfârșește și el într-un fel, pentru că un homeless nu poate are soarta pecetluită și nu poate sfârși fericit decât într-un happy end american, ceea ce nu e cazul. Dar aici am introdus și niște povești policiere, tocmai pentru a mai ameliora, cum spun francezii, lucrurile, să nu fie atât de șocant, pentru că, într-adevăr, aici eu relatez prietenile între ei, e un micro-univers. Homeless-ul acesta e prieten cu alți homeless, peste tot e un mic univers și ei cu ce au încearcă să reconfigureze ceea ce aveau acasă. Și asta mi se pare fascinant. Am văzut eu un homeless împreună cu Camelia într-o casă asta foarte frumoasă, acea verandă, cum sunt aici, își reconstruise așa. Da. Am mers dimineața, el avea patul, papucii avea acolo alături, deci cum făcea acasă. Când am trecut înapoi, el se trezise și își făcuse patul și plecase. Deci despre asta e vorba. Într-adevăr, aici un psiholog probabil ar da o explicație sau mai detaliată. Eu m-am rezumat la povestea socială și la firul acela subțire de la sus și de jos. Deci cât de ușor poți să cazi. Acest lucru, eu m-am gândit că e linia aceasta pe care toți, de fapt, mergem în viață. E o echilibristică permanentă. O altă temă scritoricească abordată într-un mod realist și într-un mod care vă dă vouă calitatea și identitatea de scriitoare, este felul în care tratați iubirea. Iubirea nu aceea despre care amândouă ați pomenit, happy love, ci iubirea ca boală, iubirea care e dătătoare de traume, de frici, de comportamente deviante, iubirea boală, i-am zis eu. La Camelia Cavadia găsim acest tip de iubire în Vina. Este o iubire pe care nu știe să-și o administreze, să-și o managerieze fericitul iubit personaj principal al cărții. Trebuie să mărturisesc acum că întotdeauna noi facem mărturisiri. Cartea asta este favorita mea din cărțile Cameliei. Am și de la ea, dar când ajungem la Corina vă spun. Deci,
această boală este tratată în Vina. Personajul principal nu numai că își distruge iubirea, dar distruge și pe iubita lui obiectul, prin gelozia lui și își distruge familia, distruge viețile din jurul iubirii care au consolidat o familie și acest tip destructiv de iubire îl continuă cu al doilea roman al ei, Camelia Cavadia. Este romanul, cred că cel mai popular al Cameliei, Măștile fricii. Aici tot iubirea este cea care distruge omul în loc să îl ducă în nirvana pe care toți ne-o dorim. Și este vorba de lipsa de iubire și de abuzul familial în care tatăl își terorizează membrii familiei, începând cu soția, dar nu este subiect al cărții felul în care își terorizează soția, ci copiii și nici felul în care îi terorizează tatăl pe copii nu este subiectul principal, ci felul în care copiii eliberați de abuzul părintesc prin moartea acestuia, ajung să se bucure de ea și încearcă să se reconstruiască pe ei ca adulți iubitori. Pentru că, deși iubirea din această carte ne arată niște laturi negre, totuși tot iubirea este cea care i-a ținut aproape relația dintre Să nu povestești, că eu citesc acum. Nu povestesc. Relația dintre ei este salvată, dar nu și indivizii. Indivizii veți vedea voi cât de bine se salvează din acest abuz, din această iubire bolnavă. Dar și Corina Ozon tratează iubirea bolnavă. Poate că nu cu același soi de, nu, cu aceeași intensitate a bolii, pentru că în Tentații avem o iubire cumva coclită, așa. Da, foarte bună termenul. Și care dă niște stări potrivnice iubirii până la urmă, iar în Dincolo de furtună avem o iubire necurajoasă, o iubire care, deși începe frumos, se lasă transformată de conjuncturi. Și astfel personajele implicate în sentimentul acesta frumos ajung să aibă traume din neîmplinirea fericită a iubirii și dincolo de furtună. Iată că iubirea, subiectul care ni le aseamănă, că eu aduc asemănări între scriitoare, voi trebuie să vedeți deosebirile. Deosebirile vin evident din stil și nu mă apuc să să intru în acest domeniu, pentru că ar fi prea complicat și mult prea profesional și noi ne-am declarat neprofesioniști. Noi nu suntem profesioniști ai lecturii, noi suntem pasionați ai lecturii. Deci nu vom trece la analiză stilistică sub nicio formă. Mulțumesc!
Vă rog să-mi spuneți voi considerentele de autor la introducerea poate prea lungă pe care am făcut-o eu legată de această temă a iubirii tratate de voi și am să te rog tot pe tine să începi. O întrebare scurtă. Da. Vă rog. Tot legată despre iubire. De ce autorul român scrie despre iubire la nivel de traumă sau partea urâtă a iubirii? De ce autorul român scrie despre iubire la nivel Mulțumesc de traumă? pentru de întrebare. Avem neîmplinire? autorii români care pot răspunde. Răspundeți la Dar întrebare. eu nu am scris despre iubirea ca o traumă, eu am scris despre iubirea așa cum e ea, în realitate. Că e o traumă resimțită de alții, asta e altă poveste. Eu am scris, de exemplu, în Tentații, dacă îmi dai Floria acum și Camelia, Tentații, Floria a făcut un rezumat extraordinar pe care l-am postat și repostat pe Facebook. La acest roman, aparent cu un titlu frivol care te duce cu gândul în altă parte, dar nu este deloc așa, e o capcană. Exact. Eu acum am făcut un moment de publicitate. Ai ghicit. Romanul acesta surprinde un cuplu la 40 de ani, absolut contemporan, pentru că multe femei și bărbați, dar mai mult femei s-au regăsit pentru că personajul principal e o femeie, care sigur are o istorie personală și are o căsnicie care crede aparent că e bună, are și 2 copii, cumva au de toate, își permite excursii în Bulgaria, în Grecia, din astea, balcanice. Dar ea te constată pe parcurs că nu e așa, are 2 colege la birou mai tinere, află niște lucruri și a dat seama că a fost păcălită. Aici e o chestie, nu pot să spun, vei vedea dacă citiți. Dar nu este nicio traumă acolo, este doar o scanare, autoscanarea personajului feminin, Marlena se numește și numele ei legat de Marilyn Monroe, de aceea pe copertă este o reiterare a celebrei scene din Metrou. Da, totul e foarte bine, așa, nimic la voia întâmplării și ea se va produce o transformare, cum se numește, o emancipare, ceea ce s-a întâmplat în România cu femeile în ultimii ani. Despre asta este vorba, dar acum, Camelia, dacă tu ai să-i răspunzi întrebării. Cartea mea, Vina, este într-o pondere foarte mare, cred că mai bine de jumătate din ea. Este povestea, cea mai frumoasă poveste de dragoste pe care ai putea să o întâlnești vreodată. Este o poveste în care ne-am putea regăsi oricare dintre noi, o poveste care începe cât se poate de firesc, care începe normal, care e o poveste la care visăm cumva cu toții. Ei bine, e o poveste de dragoste care crește și crește și crește, se împlinește pe măsură ce personajele apucă să se cunoască, să se iubească și să trăiască împreună o familie extrem de fericită. Chiar mai mult decât atât, aș putea să spun că, uite, foarte mulți cititori mi-au spus că jumătate din carte s-au gândit că, Doamne, ce viață frumoasă au acești oameni. Doar că, în viață, de cele mai multe ori, nu cred că știm să păstrăm ceea ce câștigăm în timp. Cred că e un lucru care ne paște pe fiecare dintre noi, pentru că uneori, obișnuindu-te cu binele și cu frumosul, ajungi să nu-l mai prețuiești și atunci devii extrem de, cumva, nerecunoscător față de lucrurile pe care le-ai câștigat. Deci nu ți le-a dat nimeni. Toată încrederea pe care ai câștigat-o într-un om, toată relația pe care ai construit-o, la un moment dat ți se pare că lucrurile ăla o să dureze o veșnicie. Și atunci nu mai ești atent și nu mai faci niciun efort să păstrezi ceea ce ai. Ori în viață, asta nu este o carte, nu este o relație pe care mi-am dorit eu să o dramatizez tocmai pentru a crea ceva care să, nu știu, să atragă atenția doar printr-un negativism pe care mi-am dorit să-l introduc acolo. Nu, este o relație cât se poate de firească, pentru că uneori granița
dintre bine, mai puțin bine și dezastru, nu e o graniță pe care o trecem dintr-o dată, ci este o graniță pe care o trecem pas cu pas. Fiecare zi s-ar putea să fie un drum către un dezastru pe care nu-l prevezi. Pentru că aceste personaje ale mele sunt niște personaje care au avut tot ce și-au dorit în viață. Doar că alunecarea asta, la un moment dat, se produce atât de pe nesimțite, încât nici măcar nu-și dau seama când au ajuns într-un hău de unde nimeni nu se mai poate ridica. Mulțumesc. Cred că e ceva ce ni se poate întâmpla tuturor. Deci nu mi-am dorit să scriu o poveste despre dramatică. Nu, mi-am dorit să scriu o poveste credibilă. Iar Măștile fricii? Măștile fricii este povestea, cred că a multor copii care au trecut prin traume în copilărie și numai eu știu, această carte într-adevăr și ea este inspirată dintr-un personaj real, dar nu doar acest personaj a inspirat cartea asta, ci toți copiii cu care cumva locuiam eu în bloc și pe care îi vedeam deseori cu vânătăi pe corp sau cei pe care îi vedeam la școală în copilăria mea, sau, cum să spun, glasurile ridicate pe care le auzeam deseori plecând de la parter la etajul 8 ale părinților, țipetele copiilor. Este cumva povestea unor generații, ca să spun așa. Și n-am vrut, la fel nici aici nu am vrut să pun accent pe dramatismul situației, pentru că nu asta mi-a fost intenția, ci doar să arăt felul în care anumite lucruri care ni se întâmplă în copilărie, anumite lucruri rele care ni se întâmplă în copilărie, ajung să ne modeleze și să ne schimbe viața de adult. Ajung să ne transforme fără voia noastră și uneori fără să putem să schimbăm ceea ce am devenit. Pentru că acești copii din Măștile fricii sunt niște copii care doar asta au văzut. Acela este universul lor. Ei nu au avut parte de dragostea tatălui, nici măcar de apărarea mamei. Și știm foarte bine că există familii în care uneori aștepți să te apere cineva și nu te apără nimeni. Și atâta timp cât tu crești așa, atunci când vei deveni adult, Deci, oricât practic, de mult ți-ai dori să ieși din acea situație, s-ar putea să repeți un pattern, să repeți ceea ce ai văzut și să te fi construit în interior fără putința de a iubi cu adevărat, de a ieși cu adevărat din tiparul pe care l-ai trăit acasă. practic asta veți întâlni în carte. Încercarea copilului abuzat, dar încercarea copilului adult care în copilărie a fost abuzat, de a se rupe cum a spus Camelia, și de a se și înțelege pe sine. Da. Pentru că, de fapt, personajul, unul din copiii abuzați, personajul principal al cărții, în încercarea de a se înțelege pe sine, povestește tot felul de întâmplări, fiindcă, exact cum spune autoarea, aici de față, ar trebui să fie un om senin și un om care să primească cu brațele deschise iubirea ce îi se arată și demonstrează de către familie, dar el, copilul abuzat, femeia adult, încă este ținut de acele traume ale copilăriei. Și acum trec abrupt la Corina,
pentru că trebuie să vă las timp și vouă să ne spună despre iubirea tratată de ea în Dincolo de furtună, așa cum am zis eu, nu iubirea roz scrisă de scriitori și care ea a zis foarte bine că așa e în realitate, de-aia o scriu așa. Da, așa este și ca să scurtez, că nu așa, Dincolo de furtună este o carte care a plecat de la o poveste reală. Am văzut într-o zi pe Facebook, acum ceva ani, un portret, Dimitrie Bere a semnat, nu-mi spunea nimic acel nume al pictorului, am căutat, era fascinant. Deci niște portrete, mie îmi place și pictura, așa ca profan, și am vrut să aflu despre el mai multe, cu greu am găsit, pentru că el era de fapt plecat din țară de foarte mulți ani, imediat după războiul al doilea și fiindcă a fost un simpatizant al mișcării de dreapta, sigur, toate arhivele au cam fost curățate. Am găsit o monografie într-un final al unui domn care s-a ocupat și în America el de fapt era foarte cunoscut, a pictat portrete ale președinților americani, era invitat la Hollywood să picteze vedete, așa cum acum se duc fotografi celebri, atunci mergeau pictori, a fost prieten cu Andy Warhol, cu Marilyn Monroe, cu Dali, cu personaje foarte, foarte. Dimitrie Bere, acum dacă dați pe Google găsiți, m-a fascinat această poveste a lui de viață, căsătorit cu ultima descendentă a prințesei de Georgia din Rusia, din Uniunea Sovietică, nu Georgia, America. M-a sedus complet și m-a determinat să sar tot mai adânc și să îi scriu povestea ca să fie un pic ispititoare, tentată. Am introdus două povești, de fapt, a lui și o poveste adusă în zilele noastre. Și sunt două povești paralele care la un moment dat se vor uni. Da. Asta e pe scurt așa. Aici e un pic am fost eu mai blândă și mai iubitoare, așa e cartea. N-a fost așa crudă ca în alte cărți. În orice caz, în această carte, Corina ne-a dezvăluit ne-a dezvăluit o altă personalitate a ei scriitoricească, un alt mod de abordare scriitoricească și rezultatul talentului este Dincolo de furtună. Acum, pentru că eu am încercat să vă propun teme de abordare scriitoricească care să ne ducă prin toate cărțile lor, scurt ar trebui să închei exact cu cărțile care sunt ultimele lor apariții, fiindcă amândouă scriitoare, tot o coincidență care le alătură este aceea că amândouă au scris în 2022 câte un volum de proză scurtă. Dacă pentru Corina proza scurtă nu e o noutate în abordare ca și scris, pentru Camelia Cavadia este cu totul nou să scrie proză scurtă. Și fără să ne lungim în discuție, pun o simplă întrebare, deși mi-ar fi plăcut să discutăm mai mult. Această abordare ca și perspectivă scriitoricească pentru viitor este o alternanță programată sau este pur și simplu întâmplătoare? Proza scurtă versus roman, așa am intitulat eu tema, ca și stil de abordare scriitoricească. Și am să le rog pe cele două să ne răspundă, fie motivând de ce și-a scris proza scurtă nou apărută. Nou apărută în 2022. Deci, Sufletul lumii este proza scurtă, sunt 12 povestiri cuprinse în acest volum, semnate de Camelia Cavadia, prima ei apariție de proză scurtă, și la Corina... Povesti în palmă, coperta aparține unei pictorițe,
special concepută pentru această carte, pictoriță foarte cunoscută în România. Pot să răspund eu repede? Da. Deci de ce proză scurtă și... Nu roman, da. Există o cadență, scriptura are foarte mult din muzică. Când scriem, urmăm așa, eu cel puțin și altul, de exemplu Radu Țuculescu, un scriitor foarte consacrat, urmăm niște ritmuri. Nu că auzim voci, că ar fi foarte dubios, dar avem o cadență anume în scris și o frază sună bine și prin prisma aceasta, muzicalității. Așa este și cu alternanța. Simți nevoia din când în când, nu înseamnă că a scrie proză scurtă e mai ușor. Dimpotrivă, e mai greu să sintetizezi, să încapsulezi în câteva pagini o poveste, cu toate cele 5 repere ale unei povești, dar efectiv am simțit nevoia eu personal, probabil, Floria, este vorba de vârstă, pentru că aici sunt foarte multe lucruri din studenția mea, când trăiam noi în cămin, printre șobolani, deci după 90, și vă amintiți, nu? Și mâncam ce apucam și făceam ce făceam noi, să nu ne plictisim, că nu era Facebook și Google, făceam spiritism. Și chemam câte un spirit să ne spună tot felul de bazaconii, 90% femeile ce trebuiau, fetele? Cu cine m-am mărit? Sau când m-am mărit? Sau ce o să fac peste 10 ani? Erau să știți că aceste lucruri s-au dezvoltat ca un fel de rețea. Poate Ana Maria, aici de față fiind mai tânără, nu crede ce spunem sau se uite ca și fiica mea, foarte curioasă și am descoperit că am mers cu această carte în țară în noiembrie, am făcut un turneu, foarte mulți oameni din generația mea s-au regăsit. Da, domnule, făceam și noi spiritism, cu cartonul ăla rotund și cu paharul. Și nu știu câți dintre voi ați practicat asta. Era o joacă, bineînțeles, pentru care am fi putut fi arși pe rug în alte vremuri, dar am luat-o ca pe o joacă pur și simplu. Dar a făcut parte din viața noastră și veți vedea aici, așa cum și serialul Twin Peaks a făcut parte din viața noastră. De aceea, ca să-ți răspund, prima provocare a fost elementele fantasticului, niște chestii trăite, inclusiv după ce am făcut spiritism. Am auzit un zgomot în dulapul din perete, așa se numește prima poveste, dulapul din perete, și am fugit cu pernele cu colega mea de cameră la altcineva pentru că am scris spiritul din dulap. Veți găsi chiar acest lucru și alte experiențe foarte ciudate pe care le puteți explica și voi. Și a doua noutate, și cu asta voi încheia, este că am inserat niște conexii, le-am numit eu, lirice. E prima oară când public și ceva poezie, care a plăcut până acum. Sper să vă placă și vouă. Cam atât. Da, te rog. O să spun și eu repede povestea acestei cărți, care teoretic n-ar fi trebuit să se nască niciodată, pentru că pe mine de fiecare dată când mă întreba cineva dacă o să scriu proză scurtă, spuneam nu, niciodată. Am fost absolut ferm convinsă că eu nu sunt scriitoare de proză scurtă, că nu știu să scriu proză scurtă, tocmai pentru că, așa cum zice și Corina, mi se pare că la proză scurtă fiecare cuvânt contează și acolo chiar nu poți să trișezi în niciun fel și niciun cuvânt nu trebuie să fie în plus. Eu am crezut întotdeauna despre mine că sunt scriitoare de roman, îmi place foarte mult să construiesc, să pun efectiv să mă simt așa un fel de zidar care mai pune cât un pic, mai pune o cărămidă, mai pune până ce iese o construcție. Dar mă aflam acum 2 veri împreună cu fiica mea la eram doar noi două undeva la munte și rememoram niște lucruri foarte frumoase din copilăria ei. E în cartea asta o poveste pe care chiar i-am dedicat-o ei, pentru că datorită ei s-a născut această carte, povestind acele evenimente care ne-au rămas amândurora, cumva. Ne-am dat seama că ne aduceam aminte de acea poveste amândouă, bineînțeles că eu cu mai multă acuratețe, ea fiind copil, rămăsese doar cu acea senzație de fantastic și de miracol pe care o trăiserăm împreună, pentru că, vă spun cu toată sinceritatea, în momentul în care s-au întâmplat acele lucruri, acelea chiar s-au întâmplat, era la un moment dat ea pur și simplu n-am văzut în viața mea
un copil care să fie acoperit de fluturi. N-am văzut, adică mi se pare că fluturii nu stau pe om. A apărut atunci un fluture foarte mare și ne-a venit așa ideea, oameni mari fiind, să ne punem câte o dorință. Ce credeți că dorința ei s-a împlinit instantaneu. Instantaneu s-a împlinit și atunci, povestind lucrurile astea cu ea, mi-a spus: vai, dar nu scrii și tu o carte despre poveștile astea? Bună ziua! Bine ați venit! Că uite, ar fi păcat să se piardă și sunt sigură că ai mai găsi astfel de povești să le aduni într-un volum. Și i-am spus foarte sincer că nu, mamă, îmi pare rău, eu nu sunt scriitoare de proză scurtă, eu nu o să scriu niciodată, doar că mi-a rămas în minte această poveste și pe măsură ce mă gândeam la ea, efectiv, ca un stol de păsări, ca un roi de fluturi, se strângeau și alte povești pe care mi le-am adus aminte și în cele din urmă mi-am dat seama că într-adevăr ar fi păcat să se piardă și am zis totuși, haide să încerc. Cert este că primele două povești din această carte pe care cu care de fapt se și deschide, le-am păstrat în ordinea în care le-am simțit eu și în care le-am și scris. Efectiv le-am scris dintr-o suflare, cred că sunt lucrurile pe care le-am scris cel mai ușor din toată viața mea de scriitoare și eu nu scriu deloc ușor. Efectiv, pur și simplu aveam impresia că le scot de acolo din suflet și că se aștern singure pe hârtie. N-am scris niciodată ceva atât de ușor și asta a fost un semn că trebuie să le scriu și pe celelalte dar mă bucur din suflet că am făcut, că a ieșit cartea asta și să știi că de acum încolo nu o să mai spun niciodată că nu o să mai scriu, că eu cred că o să mai scriu. Și eu cred că ai face bine să mai scrii, mai ales că această carte, eu când am citit-o am zis că este așa ca un dar pe care îl face Camelia cititorului ei fidel, care după ce a citit vine, aoleu, cât a suferit acolo, după ce a citit, cum îi zice, Măștile fricii, unde s-a sfâșiat odată cu cei de acolo și după ce a citit Purgatoriu, așa de bine îi pică cartea asta. Cred că și tu simți, ai nevoie. Și într-adevăr, este un mod de a ne arăta cât de mult ne iubește. Da, exact. Că în celelalte ne torturează. Dar și acolo ne iubește. Apropo de iubirea scriitorului pentru cititorii lui, acum vă rog pe voi, cititorii celor două scriitoare, să le puneți întrebări foarte directe, foarte concrete și foarte repede. Vorba lui Cătălin Mihuleac, dacă vi-l aduceți aminte, rândul trecut, zicea: hai repede că trebuie să mergem la pub. Și haideți repede, hai să vorbim repede, te rog. V-ați gândit să scoateți o carte împreună? Poftim? Să scoateți o carte împreună? Da. Ia uite-te, Corina. La două mâini să scriem o carte? Acum nu se ne-am știe gândit. niciodată, nu Trebuie mai să spune adunăm. niciodată, că eu sunt pățită. Sunt pățite, da? Da, da. O să spun după o idee inspirată de... Da. După o idee inspirată de... Da. Nu ne-am gândit, pentru că... Ideea s-a născut la Londra, vei spune. Și asta va Vă rog. fi pe carte, cu siguranță. Conexiune între jurnalist și literatură proză. Mi se pare foarte interesant. Ce diferență? Nu, Conexiune. De unde conexiuni? Dar sunt foarte mulți scriitori și internaționali. Elif Shafak, de exemplu, foarte cunoscută ca jurnalistă. Există foarte multe conexiuni, pentru că noi avem, de exemplu, un mare scriitor, Viorel Ișoi, care a reînviat reportajul. Da. Alice Năstase. Exact. Alice Aici Năstase este în jurnalist sală. și conduce și o revistă și are Da. o editură. Deci, de ce? Pentru că acum să răspund repede, de ce cred eu și cum am simțit eu apropierea. E bine, eu am și filologie, prima facultate română-franceză și cumva sunt familiarizată cu lumea literelor.
Dar când am devenit jurnalist de investigație, meseria pe care am practicat-o 12 ani, sigur, sunt niște etape care sunt similare și în scritură. Și cea mai importantă este cea a documentării. Și în jurnalism și în literatură nu poți scrie despre ceva ce nu cunoști foarte bine. Nu poți păcăli cititorul, pentru că niciodată nu se va întâmpla acest lucru. Iar un scriitor care se respectă își va dedica foarte mult timp documentării. O etapă minuțioasă și aici cred că se face diferențiarea de fapt între scriitori, modul în care respectă aceste etape și se respectă pe sine și cititorii și pe cititori. Apoi, echidistanța, obiectivismul. Într-o scritură, eu am mai avut niște păreri când am fost, de exemplu, la Timișoara, spunea o doamnă scriitoare mai în vârstă că ea nu este echidistantă cu personajele și mereu ține cu câte unul. Bine, fiecare are stilul lui. Eu am ales să fiu echidistantă, poate tot din cauza sau datorită acestei formații, cum vrei să spui, de a fi obiectiv, așa am fost setată și mi s-a părut cumva onest și față de mine să fiu așa cu personajele. De seama, dacă am scris seria Amanții, ce-ar fi fost să fiu subiectivă? Să țin cu un amanta și fost pusă la zid. Și Camelia? Eu trebuie să recunosc că, lucrând ca PR de televiziune foarte mulți ani, și la o televiziune mare. Da, la ProTV. Da, la ProTV, da, am lucrat Chiar ai fost director. Așa. Nu că ai făcut PR, ai fost cea care a făcut. Da. E mama PR-ului în ProTV. Mama lor. Și scriind foarte multe texte de PR în care acolo trebuie să respecti anumite rigori jurnalistice, nu poți să scrii cum vrei tu. Eu recunosc că pentru mine scrisul ăsta de carte îmi oferă posibilitatea cumva să pun tot ce n-am pus eu de-a lungul vieții în comunicatele alea de presă care trebuiau să fie cât se poate de curate, limbaj, cum să spun, de știre. Nu, e foarte diferit limbajul. Eu cred că sunt două profesiuni care n-au scăpare și din care se nasc scriitorii, aceea de jurnalist și cea de jurist. Pentru că sunt și juriștii sunt copleșiți de cazuistică umană și la un moment dat tentați să o scrie altfel decât în rapoartele lor juridice. Poate de aia avem scriitori atât de mulți printre jurnaliști și... E o apropiere de scris până la urmă. Da, exact. E o altă formă. Mulți bloggeri au devenit scriitori și scriitori de succes. Petronela Rotar, de exemplu. Dar tot jurnalist a fost. Da. E adevărat, dar pentru că și blogosfera, blogul este o formă de jurnalism. Asta e o altă întrebare, vă rog? Ce liniște! Hai! Care este procesul de scris, tehnic vorbind? Când scrieți? Dimineața, seara, noaptea? Cum, că știu că fiecare scriitor are o rutină a lui. Sau unii scriu, nu știu, în fiecare zi câte o oră, alții scriu... Între aș două dori vise. să încep să răspund eu aici. Ruxi mi-a fost și colegă la ProTV. Și ea știe cât de mult timp petreceam eu la ProTV, adică cumva zi-noapte, sâmbătă-duminica. Ruxi, ți-aș răspunde foarte clar că în viața mea nu s-a schimbat mai nimic în ceea ce privește timpul liber, deci scriu când pot. Mă trezesc la 6, scriu până la 7, 8, 9, în weekenduri când pot, orice, nu am această, din păcate nu am niciodată un timp care să fie neapărat al meu dar trebuie să-mi fac loc de fiecare dată și să dau la o parte tot ce... efectiv, așa scriu. Nu-mi permit să scriu, să spun, astăzi am chef de scris. Nu, eu aș avea chef de scris tot timpul. Dar, din păcate, noi avem și niște joburi cu care, trebuie să ne câștigăm existența și atunci eu cel puțin scriu când apuc și orice oră pe care o prind sunt foarte fericită că am prins-o. Deci să știți că am scris o zi întreagă luna trecută, ceea ce nu mi s-a mai întâmplat de foarte mult timp și am fost foarte recunoscătoare pentru asta.
așa că... Eu mi-am citit de fără plată. Pentru că realmente am avut probleme și cu spatele și așa cum a spus Camelia, tot de la stat la calculator. Da. Pentru că având și joburi, copiii sunt mari, nu se pune problema aceasta. Eu nu am soț, deci n-am uzura mai mică. A fost o paranteză cu uzura mai mică. A zis că sunt uzată? Trebuie să fim sinceri, pentru că ceea ce acord spațiu întotdeauna e celor apropiați. Da. Sigur, am o mamă, de exemplu, care are probleme, nu intrăm în detalii, adică nu sunt o fericită și toată ziua nu mai am griji și scriu și eu ca și Camelia avem, în primul rând, că ai nevoie de stare, ai nevoie de un spațiu personal, ai nevoie de să nu mai ai grijile alea, să te rupi, de fapt, că griji oricum ai, n-ai cum să nu ai, trăind unde trăim. Și povestea să o ai bine conturată. În momentul ăla nu-ți mai dă pace și este o chestiune de energie. Eu am stat și nopțile, am stat și weekendurile și sărbătorile și am scris. Deci este vorba de a face lucruri oricând poți. Și nu e că renunți la nu știu ce, este o alegere personală. Mie mi-a făcut plăcere mai mult să stau noaptea să scriu decât să mă duc la o petrecere, de exemplu. Este o chestiune personală. Pentru Așa că asta e singura variantă. Scris, exact cum prins liber și când poți. Și oricât de greu ar fi uneori să ne facem timpul ăsta, eu aș adăuga că de fiecare dată scrisul este o bucurie. Și atunci tot ce cumva, niște ore pe care practic le-ai putea petrece dormind, sunt o bucurie în momentul în care ai reușit să scrii și ești mulțumit de ce ai scris și de ceea ce ai făcut, dormi mult mai liniștit. O altă întrebare, vă rog? Rina, adresată, bineînțeles, doamnelor. Cine sau ce vă inspiră cel mai mult în procesul de scriere? Ce ne inspiră cel mai mult? În procesul de scriere. Poate fi o stare, poate fi... Eu recunosc că sunt în general pasionată de subiecte din astea, de relațiile disfuncționale, de procesul prin care ceva bun se transformă în ceva rău, de lucruri care au fost la un moment dat perfecte și se transformă în ceva. Recunosc că scriu cumva cărțile pe care îmi și place să le citesc. Urmărind-o pe Floria prezentându-mi cele 3 cărți, m-am îngrozit pentru că, într-adevăr, subiectele mele sunt greu de digerat, toate par fioroase așa la prima vedere, dar să știți că eu cred că aceste cărți au în ele, și sper să fie așa, foarte multă emoție, pentru că eu cam asta încerc să surprind din lumea asta, ceea ce ne mișcă indiferent că poate fi ceva foarte bun sau ceva foarte rău. Acel lucru care îți face sufletul să vibreze, o trăire, oricât de mic ar fi, un lucru oricât de anost ar putea să pară pentru cineva, poate că mie îmi declanșează anumite trăiri. Da, deci un detaliu aparent banal, așa cum am mai spus, poate declanșa o poveste în mintea ta. Și așa cum a spus și Camelia, e un fel de terapie și pentru noi scrisul, că nu o faci așa să te afli în treabă sau să-ți apară numele în librărie, este pentru mine cel puțin o explorare a sinelui permanentă. Pentru că eu cu fiecare carte pe care o public, pentru mine reprezintă o treaptă în sus, așa trebuie să fie, să urci, să te maturizezi și cred că nu e suficient cât scrii să te maturizezi. Nu poți spune asta e culmea mea scritură și aici m-am maturizat și de aici nu mai merg. Ideea este că explorarea aceasta a sinelui, uite, îți dau un exemplu, că cei care au citit Amanții, care e o carte cu un titlu frivol, dar nu este, veți citi, și cunoscându-mă, s-au întrebat cum am putut eu să scriu așa ceva în sensul de limbaj. Nu sunt scene care să frizeze decența, spus și simplu la nivel, pentru că e foarte realistă. Ea a fost o explorare a sinelui. Și prin felul ăsta eu mă îmbunătățesc pe mine, cum spunea Michel Foucault, foarte frumos are chestia asta de îmbunătățire a sinelui folosind instrumentele de autocunoaștere. Acum ne folosim și tehnologia și este extraordinar să ne cunoaștem pe noi și căpătăm și niște răspunsuri, că și noi nu le știm pe toate și nu dăm verdicte. Cel puțin așa ar trebui, părerea mea, să fie un pic deontologic. Asta este. Și cred că sunt și etape de vârstă. Sunt etape în care
pasionează, să zicem, te interesează foarte mult relațiile dintre oameni și pe mine am multe cărți Da, mulțumim care frumos. s-au... Mai vrem o întrebare? Da. Cred că vorbiți puțin despre frică. Ai experimentat frica. Mă gândesc la măștile fricii. Și cum frica este dezumanizantă. Frica aceea care transformă omul și vorbim despre emoții și paralelă ar putea fi și frica lui Zoran, din Zoran, frica omului de n-ai unde să dormi, n-ai ce mânca, frica aceea. De clipa următoare. Ați experimentat așa În realitate sau... Da, eu le-am experimentat pe toate, în sensul în care eu întotdeauna m-am considerat cel mai fricos om de pe acest pământ și cred că am avut toate fricile posibile. La un moment dat eram atât de copleșită de aceste frici, nu știu, eu cred că și jobul de la ProTV pentru mine a fost cumva prea mult. Tot timpul mă gândeam frica asta de a nu greși. Frica de a nu greși era ceva care efectiv mă copleșea. Frica de a nu râde cineva de mine. Frica de a nu mă face de râs, asta mă așa. Frica, cum să spun, de a nu se termina o poveste. Am trecut printr-un divorț. Am murit de frică atunci ce o să fac eu rămânând singură cu fiica mea. Iar când am scris această carte, mi-am cumpărat toate cărțile de psihologie despre frică pe care le-am găsit în librării. Am vorbit la editura 3, mi-au trimis așa un tank. Le-am citit pe toate și efectiv atunci mi-am dat seama că dacă o să continui să citesc doar despre asta, această carte Măștile Fricii o să iasă un tratat despre frică. M-am detașat puțin de ea ca să pot să ajung la suflet și nu la concepte. Și vă spun foarte sincer, atât că te simt că te așa. simt. Da. Nu știu, ne-a zis că trebuie să vorbim ne și vedem repede. mai des. Deci nu ne-a zis că trebuie să vorbim și repede, nu ne-a zis. Deci, la un moment dat, frica mea cea mare era, nu știu, să nu mă fac de râs așa. Într-un an, după 22 de ani, 19 ani petrecuți la ProTV, s-a întâmplat un lucru îngrozitor. O să vi-l spun imediat. Înainte de a se întâmpla acest lucru, eu la un moment dat m-am gândit ce s-ar întâmpla cu mine, eu care mi-am dedicat toată viața acestui serviciu, dacă eu aș rămâne fără acest serviciu. Și m-am gândit, zic, nu, trebuie să fac ceva. Trebuie să fac ceva. Și în momentul acela m-am apucat să scriu cartea. Pentru mine vina a fost... Alternativa la frica de a rămâne fără serviciu. Nu, a fost vesta mea de salvare pentru un viitor care mi se pregătea și pe care nu-l știam. M-am apucat să scriu, deci, din acea anxietate, gândindu-mă cine sunt eu în afara acestui serviciu. Eu dacă n-aș avea acest serviciu, cine aș fi? Pentru că, v-am spus, lucram efectiv tot timpul. Și mi se părea că eu sunt, când suna așa, sunt Cami Cavadia de la PR ProTV. Eu nu mai eram niciodată Camelia Cavadia atât. Eram de la PR ProTV, PR ProTV, PR ProTV. Asta era eticheta care era lipită de mine. Bun. În al 19-lea an s-a schimbat conducerea la noi, ne-au dat afară pe tot departamentul de PR al ProTV-ului. Deci frica mea cea mai mare atunci s-a întâmplat. Și atunci mi-am zis, aoleu, eu acum nu mai sunt nimeni. Deci cine mai sunt? Eu nu mai sunt nimeni. Norocul meu a fost că eu cu jumătate de an mă apucasem să scriu această carte. Pe 9 mai 2014 ne-au dat afară de la ProTV, iar eu în anul următor, pe 9 mai 2015, scoteam această carte. Aceasta a fost salvarea mea, pentru că dacă nu ar fi existat această carte, eu chiar n-aș fi știut cine sunt. Exact ce v-am spus apropo de terapia pe care și noi o practicăm și despre fricile mele, da, am experimentat foarte multe frici, multe sunt în această carte și frica pe care le-am la toate nivelurile, cum vreți, când am fost jurnalist de investigație și am fost
La mineriadă am luat pumne coaste, ceată între clanuri de țigani, ăia se pușcau deasupra noastră, veneau cu săbii, deci sunt frici de diverse feluri. Și sigur, toate astea le putem converti pe parcurs ca experiență de viață, care e foarte folositoare. Nu să scriem neapărat despre asta, dar să poți să te transpui în Mai acea... avem întrebări? Dacă mai avem, le punem altă dată. Deci asta înseamnă că ne mai cheamă. Da, ne mai Acum sunt atât de... Sunt de jumătate de oră stau cu cartea deschisă pentru că trebuie să o instruiesc pe Camelia. Ea nu știe normal că a venit momentul solemnității maxime în care invitatul, scriitorul invitat de către Autograf România își va lăsa autograful în albumul autografelor de scriitor din Ce onoare. de la noi. Și eu dacă mai fost mai la autograf? Da, bineînțeles. Da, chiar că am făcut momentul ăsta solemn așa. Scrii data. Data. Stai, nu e un bun exemplu că Niculeac a scris mai multe aici. Așa, doar atât, da, scriu. Doar atât. Data, Londra și semnătura ta. Autograf de 22, da? Da, 22, da? El a scris în loc de Londra, a scris Lunca Tamisei. Vă aduceți aminte că a fost inspirat de sală. Extraordinar. Foarte fain. Camelia Cavadia, asta e semnătura ta toată? Da. Nu pot să-i o cer de 2 ori, dar și dă pixul mai departe, pentru că să vă mai spun un lucru. Noi, era cineva căruia îi putea să spună că face istorie. Un prieten de-al meu, care sper să redevină prietenul meu. Uite, ce frumos! Acest album este început de Corina Ozon. Cineva trebuia să spargă gheața și Paul Gabor a fost atunci. Acum nu este Spania. aici. Nu pot să-l numesc altfel decât solemn, pentru că voi nu vă puteți imagina câtă emoție am eu în timp ce le dau acest album să-l semnez. Nu te critic. Ai scris Londra după ce ai semnat. Da? Păi așa că am scris. Mulțumesc frumos!